vom juca obi cu Patrick. Bă, Patrick, hai la început, unde ești? Bă, hai aici. Uite, e bacon. Pentru azi. Nu! Uite, ești așa. Da, un. Bă, tu unde ești? Hai, Du-te în față. că tu. Păi dacă ai trecut de ăla cu ușurință normal, că știi, bă. Că și eu am trecut acum. Hai, du-te. Vezi că nu așteptăm, că facem concurs. Nu! Am căzut. De și-a căzut, eu n-am căzut. Rău că și tu ai, parcă n-ai căzut vreodată în viață. Că nu m-am jucat obi de mult, dar te joci în continuu obi. Eu nu m-am jucat obi. Da, Tu te-ai mai jucat de multe ori. Da, eu toate joc, bine, în final. Uite-o! Să te uiți, bă, pe filmare să vezi cum am făcut. Să vezi ce tiribomba am făcut. Unul a căzut. Opa! Hai că după tine, aproape ajung. Aproape te ajung. Aproape. Stai aproape de tine. Te și văd. Te văd. Vezi că facem concurs. Oh, că tot mi se bagă bine. Nu, bine, mă. Stă în față. Puteai să câștigi. Oh, că nu facem Da. Am zis la început că facem concurs, deci facem concurs. Scuze. Oh, nu, că nici eu nu mai am până nu mai am nici o mult până să cad. Bă. Bă, nu. Nu mai mult. De ușor. Bă, lasă. Bă, mă, de asta, uite așa mă învârte. Da, bă. Nu. Bă. Gata, acum reușesc. Gata, am reușit. Hai. Hai bă, cu ăsta. Uite că te văd la tine. Lângă tine nu mai sunt. Acum deloc lângă tine. Dă-i în față, bă. Bă, dar ce mă cadă? Și eu n-am căzut. De tot mai cade chinul. Nu știu că am căzut și eu. De mai multe ori. Păi nu contează, bă, skin-ul. Ce ai? Că nu contează skin-ul. Da, obi de asta nu contează skin-ul. Contează tu cât de bun ești. Ia, că iar mă dau așa. Și eu am căzut, dar eu m-am dus și pe... Eu n-am sărit în jos, eu am sărit pe, uite, pe checkpoint-uri. Nu checkpoint. Oileu! Nu, n-aveam șanse! Du-te, naibii de joc! Ce naibii are, mă? Bă, da, am și făcut frumos ca să cad. Hai că-ți deștept rău. Că s-a blocat, uite, nu știu cum am ajuns fix acolo la stâlp și dădeam repede de sus în jos. Bam!
Tiri bombă. Eu... Unde ești? Unde ești? Între aia. Bă, eu sunt la... Nu! Mai era să cad. Nu mai am multă viață și mor. Bum! Ce era să fac? Acum chiar că am încurcat-o. Bă, mă duce până jos! Bă, dar nici măcar nu mă lasă un pic. Nu mă lasă, bă! Bă, ce joc e ăsta? Acum. Hai, unde ești? Unde ești? Aproape de. Nu, mai mult de până la final tu. Dă-i înainte. Hai, du. Bă, iară cad! Am murit. Și ce îmi spui mie? Că tu tot vorbi. Păi ce vrei să fac? Să nu mai vorbesc? Păi de asta filmez, nu? Păi ce naibii, că toți oamenii vorbesc pe filmare. Toți. Toată lumea. Vorbește și filmează, nu? Nu e așa? Tu nu știi să filmezi un Patrick. Unde ești? Unde? Ai ieșit, nu? Nu ai ieșit. Mă duc că vai. Du-te. Du-te că te aștept aici. Te aștept aici, bă. Atunci... Așteaptă până atunci. Ia. Nu. Nu reușesc. Am reușit. Strada 23. Bă. Cred că am apărat buza. Cine te-a spart buza? Am pus aia cu șutire. Uite, dar nu. Da. Hai odată să joci. Nu. Sunt cel mai periculos moment. Acum sunt cel mai periculos. Bă, eu nu trebuie să mai mă învârt acum, că e periculos. Nu e periculos pentru mine. Să te învârți aici în joc și după să sar, da, e periculos. Că cazi instant, cazi la propriu. Nu, am căzut de tot aproape. Aproape, nu mai era mult. Am căzut aproape jos de tot, stăia la 23, bă. Bă, dar mă enervează ăstea, mă. Mă, tată, bă. Hai mai repede și tu. Haide, mă, mergi și tu mai repede, oriunde. Gata, mă, numai. Nu. Ai ieșit? Da, am ieșit. Hai că încercăm altul acum. Era fel. Pauză. Hai că facem de cursă. 3, 2, 1 și... Mă ia, Patrick, mă ia. Nu, e în față. E în față, Patrick. Ăsta e în față. Trebuie doar să... Bine, mă! L-am depășit. Ce ai?
Uite că s-a ridicat. Na, hai că te aștept un pic. Hai, gata, hai, pa. Deci nu te mai aștept, pe ce n-ai. Păi ne jucăm sau? Nu! Teleportul lui cu tot. Mă și enervează. Checkpoint. Haide, mă, mai repede, că n-am chef. Să zici când ai ajunge la final. Ai căzut, este? Și atunci cine a căzut? Hai cineva. Cum că tot Bacon era și ăla? Acum am căzut. La cât ești? La 1. Bă, hai că eu... Ăsta, aproape unde am picat eu. Aduci înapoi. Foile, că ăsta cu reclamă. Dar Foileu! mă duce înapoi. Dacă mai faci așa, că n-ai voie. Dai. Că ăsta are ceva la telefon și merge și cu reclame aici. Cu reclamele tale, că altfel să îți iei bătaie. Cum trebuie. Unde ești? E mai sus. Eu sunt la blocuri. Tu ai trecut de blocuri? Nu! Nu cinsti teleporneau! Bă, dar ăsta cum ți-a mers, mă, ție cu de-asta? Ai căzut? Ai căzut? Ia, hai te văd. Nu mai dai cu checkpoint-uri. Păi eu am dat. Păi tu cu ce ai dat? Cu nimic. Păi și atunci cum ai ajuns de acolo aici? Că-am dat checkpoint. E, vezi? Să mai te prind că faci așa, că mare bătaie. Că nu-mi place cum faci așa. Mai ales la concurs. Nu! N-ai cum! Mai bine că dăm direct acolo decât să caci jos de tot. Ce naibii asta? Bătaie de joc. Jocul ăsta nu-i făcut cum trebuie. Păi trebuie să un pic acolo. Mă duc direct prin. Iar am căzut, ies! Eu ies! Asta a fost recuperat, acolo bucurați și un subscribe. Eu am fost Denis. Pa! Pa!